Asta nu este. Să lase. S-a speriat. E așa este, speriat. Voi nu mai mi-e frică. Ia bubișică. Hai. Hai încoace. Și tot frumos. Stai acolo, stai foarte multe. Uite. Hai acolo, pui uite. Pupușă. Pupușică, ce fetița? De ce ți-e frică ție? Cât. Asta așa e ea, n-ai ce să-i faci. Na, nu este afară să fac și eu? Să mai trag. Ia, câtă. Câtă. Hai să mă fac cu ea dacă nu e. Hai. Că nu facem nimic. E prinsă. Ia. Da, pupușă. Și ăsta e frumos. Frumosule, cum merge mă la frumos. Ia. Stai cuț. Așa. Adică dacă nu iese, ne-am dat până vălit. Hai, este că...